Psihopat. Ești cam kinky, ha? Bă, muzica cred că e cea mai mare pasiunea mea. The world was on fire and... Facem 50-50 după, da? Bine ai venit la Hit or Quit, un speed dating show în care persoanele singure se întâlnesc pentru a-și găsi un partener. Fără mesaje, fără aplicații, totul se întâmplă față în față. Atunci când se aprinde culoarea roșie, poți apăsa butonul și poți schimba partenerul. Iar dacă reziști 10 minute fără să apeși pe buton, formați un match Hit or Quit. Jocul începe! Bună! Bună! Radu, îmi pare Mădălina, bine. îmi pare bine. Mădălina? Da. Te știu de pe TikTok, într-adevăr, nu? E da greu, da. Am văzut ce content faci. Nu-mi place. De ce? Nu-mi place. De ce? Pur și simplu. Păi ce ți aduce aminte? Așa, nu știu, te țin minte doar așa după față. Păi dacă nu știi ce fac... Nu, că știu că aveai de-alea citate, de-alea, nu mai știu, erau foarte... Rage baiting. E rage baiting, faci rage bait. Și eu fac rage bait pe TikTok, sincer, dar... Cam atât. Ce faci când ești? Bine, tu? Ești bine? Te simți bine aici? Da. Mă bucur. De ce te-ai făcut că nu mă știi atunci? De mai întreba cum mă cheamă? Păi nu știu cum te cheamă după noi, te știu după față, gen. Știu doar că făceai rage bait pe TikTok. Slab, sincer, rage bait, adică nu Dar tot nu ți-a plăcut. poți mai Dar e mult. slab. Da, slab rage bait. Adică ești foarte clasic, adică dacă... Uite, dacă mai facem rage bait acum, ce mi-ai da? Așa, să mă ridic să plec de la masă. Ești așa cam picnic, cam... Îmi doare mustăcioara, ce Nu, îmi place mie cum stă așa cu accesoriul ăsta facial. Și tu când ai nervi să faci tot așa? Se pare că am nervi? Păi nu, te întreb așa. Nu, Uite, stau așa. Deci tu uiți la butonul ăla. Ai... Se pare că mă uit la buton? Păi da, că faci numai așa. Nu. Uite, stau așa, mă uit în ochii tăi. Deci cum ai dat mie rage bait, dacă mi-ai dat acum? Păi bă, că deja te-ai atacat, nu trebuie să Cu încerci. ce m-am atacat? Păi, Sunt foarte chill. Vreau să văd doar dacă ești la fel ca pe TikTok, gen. întreabă-mă chestii, ce vrei? Da. Deci nu ești. Păi depinde, vrei să încep eu să vorbesc așa? Da, spune și nu știu, uite, spune-mi o chestie, un hot take de-al tău despre bărbați, așa, în general. Sunteți bolnavi. Da. Ok. De ce spui asta? Mă uit la tine și asta mi inspir. Sunt bolnav mental. Par psihopat. Psihopat are de la asta. Uite, vezi ce ușor se de rage bait. În realitate este un exemplu perfect de rage bait. Da. Cine a apăsat? Nu știu, acum se face ca la fotbal, așa, dacă ai văzut VAR? vreodată. Am văzut. E sport de bărbați, să nu te uiți. Mai greu știi că-s bărbați care alergă după o minge, na. Psihopați, așa. Mamă, arunca masa, fac pe tine. Mădălina a apăsat prima, Radu. Îmi pare bine. Ne mai auzim. La revedere! La revedere. Pa! Doare. Deci că e țap. Unul drept. Nu e aici. Mi s-a părut că pe bune avea față de psihopat. Când că e psihopat a început să râdă și după aia s-a schimbat la față. Deci de-abia aștepta să apese butonul ăla. Și oricum se uita numai la butoane. Prea feminizați bărbații ăștia din ziua de azi. Salutare! Bună. Eu sunt Vlad. Mădălina, Încântat. de ce ai călcat așa când ai intrat? Pentru că sunt la actorie și așa e mai Sunt personaj funky. acum să fie. Adică... Păi nu știu, poate Ce aflăm... mă ajută că ești actorie? Păi nu, dar m-ai întrebat de ce am călcat așa. Păi da. Și mi-ai zis că ești actorie. Păi da, Nu ne înțelegem. păi de ce nu înțelegem? Păi tu nu înțelegi. Ce nu înțeleg? De ce ai creionul negru la ochi? Că așa îmi place mie să-l port. Deci ești un personaj acum. Păi hai să aflăm împreună, că nici eu nu știu. Știi, e foarte dificil Alegeți un personaj dintr-un film. Personajul tău preferat. Personajul meu Eu zic preferat. eu, Voldemort, zici că ești. Voldemort. Da. Într-un sens peorativ. În ce? Într-un sens peorativ. Te rog frumos să deschizi textul să-mi explici, că eu nu... Eu stau în Berceniu, n-am așa... Adică e de rău. Eu nu știu ce zici! Păi să-ți explic ce înseamnă. Peorativ. Ia-mă ușor. Păi nu, dar te întreb. Da. Păi Voldemort. E un personaj negativ. Și nu-i prea arătos. Sau nu are niște calități estetice. Și dacă tu mi-ai zis așa, înseamnă că e de rău. Nu? Tu ce personaj ai fi? Nu știu, eu am zis... Dă-mi tu mie ce personaj crezi că ar putea fi. Te-ai uitat la Suicide Squad? Da. Tu ai fi... Dacă îmi zici Harley Quinn sau... Nu știu, dar
ceva cu probleme. Bă, dar tu dacă ai ceva cu probleme, Da. cât de mare așa probleme? Păi nu știu, pare că cineva te-a supărat foarte tare și acum ești foarte supărată. Păi de te-am întrebat de ce ai călcat așa și mă e la mișto că ești la actorie. Te întreb dacă ești un personaj, după aia îmi zici că... nu, da... Deci a fost viața mea acest buton. Da, păi am văzut. Da, tu cred că ai venit aici să-l apeși. Mă jur pe blugii tăi. A călcat foarte dubios, poți să arăt cum a călcat, gen? Cum a călcat? Nu știu dacă s-a văzut la cameră, dar el când a intrat săracul a călcat așa, gen, a călcat așa, zici că intra într-un univers, într-o transă, în ceva, adică, nu știu, era desenat la ochi, eu nu pot să-mi par machiajele cu el. N-am nimic cu nimeni, nici o comunitate, LGBT, iubesc toate alea, dar nu pot să mă uit la el că e machiat la ochi. Doamne ferește. Trebuie să se macheze unul din noi, nu amândoi. Cali încântat. Cum? Cali. Cali? Cali, da. Ok. Tu, cum te numești? Mădălina, scuze, mi s-a... Se mai băstănești. Cali, auzim prea tare lanțul tău. Oh, iată și prima voastră interacțiune mai apropiată. Asta. Aolo. Ești ca în kinky, ha? Acum nu prea. Depinde. Păi cum așa? Păi depinde de persoană. Cu ce ești așa cu oricine? Te duci la pâine, ești cu femeia de la colț. Nu? Dar de ce ai dreaduri? Adică de ce am drepturi? Ce-ți place ție la dreaduri? M-a ajutat să fiu mai răbdător ca persoană. Eram foarte haotic înainte. Că nu-ți făceai părul sau ce? Nu, din contră mi-l făceam, dar gen mă spălam zilnic la cap și nu e ok. Și nu-mi plăcea gen. Vreau să Ți-ai uitea făcut până. dreaduri ca să nu te mai speli. Nu ca să nu mă mai spăl, ca să nu mă mai spăl așa des. Gen. Ca să nu te mai speli. Nu ca să nu mă mai spăl, să nu mă mai spăl așa des pentru că te îmbolnăvești. Ca să te speli mai rar. Da, ca să mă spăl mai rar pe păr. Ca să nu te mai speli în concluzie. Nu, pentru că nu sunt nespălat. Tu nu înțelegi punctul la care mă La refer câte eu. zile te speli pe cap? Când simt, de obicei între 3 și 5 zile. Adică când simți. Între 3 și 5 zile. Adică simți ceva la cap și de-aia te Nu, mă speli. mănâncă scalpul și mă spăl. De-aia cred că sunt păduri. Nu sunt păduri. Stai liniștit. Dar văd că stai lângă buton așa. Da, vreau să... Nu vrei să-l apeși, șefă? Hai să ne jucăm de apăsat de buton. Care apasă primul când se face roșu? Da, pasă, de ce? Că eu stau așa, că stau și Dar de ce ești așa sprijinită. încordat? Te deranjează dedurile mele sau? Da, De ce? îmi stau pe creier. Oh. Andreas, scoate un card. Câte relații ai avut și care a durat cel mai mult? Două. Nu? Și care dintre ele a durat cel mai mult? 8 luni. Așa puțin. Dar tu de cât ai avut? Cea mai lungă de 2 ani. Știi ce s-a încheiat? De ce? Pentru că n-a fost să fie. A fost o relație toxică pe care mi-o asum. Păi și se încheie de la ceva, de la ce s-a încheiat. Persoana era instabil mental. Și nu poți să stai cu persoane... Nu, pentru că am rugat-o să meargă la psiholog să se vindece și n-a vrut. Și n-am mai pus Ai mai ceva cu oamenii care au probleme la cap. Nu, pentru că și eu pot să zic că Ești am nebun. probleme, dar nu în sensul ăsta, sunt neurodivergent, am ADHD. Mădălina, știi ce e aia ADHD? Da, cum să nu. Are... nu poți să fii atent la chestii. Nu, Îți fuge mintea. E o explicație în mare. Se numește o ceață mentală, cam așa e. Așa. Și vine și cu o lene acută, adică mie mi-e foarte greu să mă apuc de lucruri până în ultimul moment. Gen, Apeși cu foc. Scuze, butonul s-a activat la Mădălina. Trebuia să apeși mai tare. Pa, pa! aia e data viitoare. Ceau, numai bine. Mi-a părut bine. Mentat de cunoștință. Îmi da de dreptul. Bună! Bună! Alin, îmi pare bine. Mădălina, are bine. Mădălina? Da. Câți ani ai, Mădălina? 23. 23, mulți înainte. Cu ce te ocupi? Sunt studentă Ești studentă? La ce ești? la master la PR marketing. PR marketing? Ok. Și mai departe? Ce ai de gând? Să lucrez tot în domeniu. Tot în domeniu? Crezi că o să-ți găsești ceva sau... Păi ești la interviu, de-mi pui așa întrebări Ce? repede. Nu, dar ai spus PR marketing. Păi ok, dar prea le pui... Tu câți ani ai? Eu am 25. Ok, și ce faci? Sunt barman și vreau să mă ocup și de partea de social media. Dacă, fii atent, am o întrebare. Yes. Ți se pare normal să știi body count-ul fetei care ești împreună? Și da și nu. De ce da? Da, pentru că în același timp e o curiozitate, nu e ceva de judgment, n-aș judeca chestia asta și nu pentru că până la urmă contează oarecum relația în sine, nu contează
că ți-ai făcut sex înainte, zic eu. Adică Dar e ești un și da curios și dacă nu. nu contează. Pentru că în același timp și eu am un body count, cum și tu ai un body count. Că tu ești curios. Pare rău. E o întrebare foarte cu două tăișuri care nu și are rostul. Nu contează dacă ai sau nu un body count sau... Păi tu ai apăsat pe el din te-a deranjat că te-am întrebat dacă ești curios. Nu m-a deranjat faptul că dacă aș fi curios sau nu. Bă, te încurci în minciuni. E o întrebare, Așa. e o întrebare care, practic, e cu două tăișuri. Asta încerc să-ți explic. Păi da, și eu ți-am pus-o și tot tu te-ai atacat. Înțelegi? Papa, Mădălina. Mi-a părut rău. Bine, Nici mie. cum vrei? Ai să ne spui ceva, Alin? Nu prea am ce să zic. Era cam aspectual vorbind, am probleme și cu aspectul. Era un pic cam basic, arăta cam ca toate fetele după mine. Deci nu pot să îmi dau o părere asupra ei pentru că vine cu niște întrebări de genul în momentul în care nu a venit cu altceva înainte. Adică chestiile astea întrebările astea se pun după ce ajungi să cunoști un pic persoana, nu de la bun început straightforward. Bună! Bună, Radu, îmi pare bine. Teo. Și cu ce te ocupi? Cum e viața ta așa, zi cu zi, ești din București? Nu sunt din București, sunt din Pitești. Am venit anul ăsta la București. Stai la cămin? Nu, stau singură. Singură? În ce zonă? În Vitan. Vitan. Am stat în Vitan anul trecut. Dar am stat la cămin spre deosebire de tine, primul an, nu știu cum stai la Da, da, cămin. da. Radu, la prima vedere, este oare Teo persoana ta? Da, pari cumințică, eu asta caut de obicei, Da. știi? Și e și frumușică așa, de ce este nit? Îmi plac cercei tăi, Mulțumesc. tare. În rest, care e cel mai mare turn off al tău? Cel mai mare red flag la cineva? Imaturitate, Ok. da. Bine, sunteți prea cuminți. Hai să tragem un cartonaș. Ai alege să fii fericit și sărac sau trist și bogat? Cred că mai degrabă să fiu bogat și trist, știi? Cu toate că aș avea plăceri de moment, aș avea bucurii de moment, dar măcar le-am, știi, simt că trăiesc, adică nu pot să stau undeva mort, să zic, da mă, dar măcar am liniștea casei mele, măcar am liniștea plantii mele din casă, no, it's not working. Radu, și cum te consideri acum? Acum consider că sunt în drumul spre fericire, sunt în drumul spre a... De fapt vreau să încerc să mă bucur de lucrurile mici. Băi, chiar și să mă bucur că sunt pe scaunul ăsta, să mă bucur că de orice de aici și în general în viață, nu mai vreau să fiu superficial. Am eu o întrebare pentru tine. Zi-mi cel mai rău lucru pe care l-ai făcut cuiva, intenționat sau neintenționat. Habar nu am. Trebuie să ai ceva. Zi tu, primul. Nu merge așa, tu trebuie să-mi zici că eu te-am întrebat. N-ai greșit, ești... Nu că n-am greșit, dar nu-mi vine nimic acum, adică nu știu ce aș fi putut să fac. Îmi pare rău. Vreau mai multă sinceritate. Da? Da, te-am simțit. E ok, ești foarte nice. Papa, Teo. 6-7. Hei, mulțumesc că te uiți la show-ul nostru. Suntem în căutare de noi participanți autentici și interesanți. Dacă simți că ai vrea să participi la show-ul nostru, te poți înscrie ușor, accesând linkul în descriere. Pa, pa, vizionare plăcută! Bună! Valentina. Valentina Radu, îmi pare bine. Pare bine. Cum ești? Sunt foarte bine, tu ce faci? Foarte bine, ai emoții, dar ce emoții. Nu am emoții, sunt foarte ok. Sigur? Știm deja că ne cunoaștem, adică Parcă așa te-am mai văzut, dar nu știu să zic de unde. poate semăn cu cineva. Ce faci? Vreo celebritate, poate. Oh, cu siguranță. Sunt bine, tu ce faci? Bine, câți ani ai? 20. Și? 20? Da, 20. Când faci 21? În februarie, la anul. Și? Cum ai petrecut la 20 de ani? Fără griji și fără Foarte, bani. foarte pețitor, am stat acasă cu familia. Ești rărită? Nu. Ar fi o problemă pentru tine dacă era... Nu, Sorry. n-ar fi nicio problemă dacă fi rărită. Perfect. A, tu ești rărit? Nu sunt rărit, nu. dar pot să vorbesc și așa. Da, deci 21 o să faci în februarie. Da, tu câți ani ai? Tot, am 21, fac 22 în septembrie. Ah, ok. Ce ești fecioară? Nu, balanță. De ce nu știi? Ok. Facem cat aici. Într-o relație, crezi că sunt unele chestii cărora... De fapt, unele lucruri trebuie să le facă bărbatul și unele lucruri trebuie să le facă femeia? Da, aici da. Exemplu? Exemplu,
Tu, în calitate de femeie, eu știu ce am de făcut în calitate de bărbat. Tu, în calitate de femeie, care crezi că e ceva ce ți se atribuie doar ție într-o relație? Nu știu, eu mereu sunt flower power, să zic așa. Da. Tare. Și sunt foarte suportiv, adică te susțin în tot ce faci, indiferent dacă am altă opinie sau nu. Sunt acolo cu tine, sunt lângă tine, te ajut. Orice ai nevoie, sunt acolo. Indiferent cât de greu ar fi? Indiferent cât de greu ar fi. Indiferent. Da, să că m-ai luat. Bine, am eu o întrebare. Atunci când vă duceți la un date, Radu, vii tu cu inițiativa să plătești sau faceți 50-50? Niciodată 50-50, cel puțin la primul date, nu mi se pare. Bă, frate, dacă ești... Okay. Uite, asta e o chestie care poate să fie hot take. Mi se pare că bărbatul trebuie să plătească cel puțin la primele 2-3 date-uri. La primul nu mai e benzeci. Nu mai intrăm deja, știi, în discuția asta, dar la primele date-uri, bă, frate, e... Mai vreau ăștia că de obicei trebuie să plătească cine a avut ideea să cheme la date. Bro, what the fuck is wrong with you? Nu înțeleg, bă, frate, asta. Da. Bine, să tragem un card. Valentina, te rog. Fiecare răspunde la 3 întrebări incomode de la buton în timp ce mănâncă un burger. Dacă evită răspunsul, celălalt poate apăsa butonul roșu. Ai scos cartonașul provocare, mușcă-mă. Partenerii noștri, Vivo Burgers, ne-au adus niște burgeri delicioși pentru provocarea care urmează. Fiecare dintre voi va răspunde la câte 3 întrebări incomode, iar în cazul în care unul dintre voi ezită, celălalt este obligat să apese butonul roșu. Să începem! Burgerele în studio! Ne filmați acum? Ce frumos! Doamne, am tentat și ziua asta, ce să mai vă mulțumim. Să mai faceți emisiunea asta să mă chemați, poftim? Ok. Da, avem și cartofi, avem... Sos dulce agrișor nu mai trebuie, că haha, azul nostru. Să bună. Facem 50-50 după, da? Să începem cu prima întrebare. Valentina, dacă îl prinzi pe Radu când deja sunteți într-o relație că flirtează cu cineva, fără să îți spună, ce faci? Discuți cu el și încerci să rezolvi situația sau nu accepti nicio scuză? Poate că e înșelat, adică... Spune că știu de ce ai făcut. De obicei sunt genul de persoană care nu prea acceptă scuze, mai ales dacă sunt evidente situații, adică dacă pur și simplu... Dacă mă minți pe față azi. Exact, dacă mă minți pe față și îmi spui că nu, că n-am invitat-o la date și așa, sunt genul de persoană care pleacă direct din viața ta și nu o să mă mai vezi niciodată. Tu pari genul care mi se pare că devii foarte ușor geloasă și de asta o să te întreb dacă ți se pare gen înșelat dacă dă cineva like la o altă fată pe Instagram, de exemplu eu. Nu e înșelat. Dar să nu o cunoști. Pur și simplu să-o da like, să vă zic că îmi place. Depinde și la ce dai like. Dacă îi dai like în costum de baie... Care-i treaba? Nu contează. O pune pentru ea poza aia, nu o pune pentru mine. Da, exact. Dar câteodată la unii băieți, spre exemplu, mai e și motivul că de ce dai like, pentru ce dai like. Practic îți place ceva din poza aia. Cu siguranță. Cu siguranță. Și fiecare are ceva în cap. Că, de exemplu, dacă eu aș ajunge și aș da acum like când ajung acasă, ipotetic, așa, dai seama că te-ai gândit, ăsta nu mi-a dat like așa pur și simplu. E o intenție în spate. Deși eu dacă aș da un like la o fată sau un follow, cu siguranță ar fi o chestie acolo. Exact. Și plus că fetele se gândesc mereu, măi, dar eu știu ce e în capul fetei celelalte când tu îi dai like. Da. La fel cum și tu știi ce e în capul băieților când eu dau like cuiva. Și mai ales dacă știe că ai relație și se vede că ai iubită, știi ce se întâmplă în mintea omului. Băi, sincer, nu știu ce a fost mai bun, burgerul sau răspunsul ăsta la tău. Ok, mulțumesc. Următoarea întrebare pentru Radu. Care este body count-ul tău? Adică câte kilograme am? Da. Chestia asta nu se spune. Asta, nu știu, și din respect față de mine și din respect față de persoanele celelalte. Deci, ezit să răspunzi? Ezit, apasă butonul, acum, apasă-l. Apasă-l. După cum spune regula cartonașului, dacă unul dintre voi ezită să răspundă la întrebare, îmi pare rău. Celălalt este nevoit să apese butonul roșu. Chiar îmi pare rău. Măcar îmi lăsați burgerul. Glumesc. Te pup. Mi-a părut bine. Și mie. Ești foarte nice. Te pupi. Te dați și șervețele să mergi. Mulțumesc. O să lași și restul. Pa, Radu. Pa. Cum ți s-a părut, Radu? A fost puțin, e foarte energic și se vede că are vibe. Chiar mi-a plăcut de el, a fost foarte de treabă.
Bună! Bună! Alin, îmi pare Poți bine. cu cealaltă mână? Da, sigur. Valentina, îmi pare bine. Pare bine. Opa. Bun, de cartofi. Da, o să vreau câțiva cartofi. Sunt foarte Poftă buni. mare. Poftă bună. Cum vă numiți și ce vârstă aveți? Eu sunt Alin, am 25 de ani. Cât Eu e? sunt Valentina, am 20 de ani. 20 de ani, mulți înainte. Da, mulțumesc, asemenea. Propun să avem o pauză de masă și după continuăm cu un cartonaș. Care este cel mai ciudat lucru pe care l-ai mâncat vreodată? Cel mai ciudat lucru, Da. castraveți murați cu tahin și ciocolată. De ce ai mâncat E de o așa? provocare. Ok. Dar, în general, mănânci combinații ciudate sau... Da, mi-mi place să încerc chestii. Să zicem că vrei iubita ta să-ți gătească ceva, dar vrei tu mai mult să-i gătești ei. Ok. Ai lăsat-o sau ai găsit ceva cal din mijloc să gătiți Nu, aș lăsa-o să-mi împreună? gătească. Aș lăsa-o să-mi gătească, n-am niciun fel de Dar problemă. dacă îți gătește ceva ce nu-ți place deloc, adică e foarte, foarte rea. Îi spun direct, pare că nu pot să mănânc asta. Adică eu ți-am spus, eu nu mă ascund, eu sunt foarte Ok. pe față. La mine nu există minciună, să zic. Adică, Nici dacă ai răni-o cumva? nu. Dacă... Alin, ce părere ai despre Valentina? Nu știu ce să zic, e foarte timidă. Sunt timidă? Da, pare foarte timidă. Mie mi se pare că sunt foarte deschisă. Nu mi se pare chestia asta. Pare foarte retrasă un pic. Hei, butonul e roșu. Bun. Pare rău. Nu nimic. Dar n-am simțit, E ok, mi-a părut bine. mi-a părut bine. Pa! Pa, pa. Pa, pa. Ok. Bună! Bună! Daria, am Alin, pare cântată. bine. De unde ești? Din București. Ești din București? Tu? Eu nu sunt de aici, din București. Eu sunt din Constanța. Ok. Ai venit special pentru asta? Nu, eu sunt mutat aici de 5 ani. Deci am ceva vreme. Ok. Ce te ocupi? Sunt studentă. Studentă? La Tu? ce? Psihologie. Psihologie? Eu sunt barman. Ce nice. Da. Și-ți place? Da. E ceva ce mi-a plăcut dintotdeauna. Câți ani ai? 20. 20, mulți înainte. Tu? 25. Alin, pentru tine e ok diferența de Pentru vârstă? mine nu e ok diferența de vârstă. Pare rău, dar nu e... Ok. Mi-a părut bine. Mi-a părut bine. I need older. Sorry. Îți plac fetele mai în vârstă? Nu pot să zic chestia asta, nu sunt un MILF lover, dar îmi plac persoanele care sunt ori de o vârstă mult mai apropiată față de a mea, ori de o vârstă puțin mai înaintată. Bună! Bună, Demi. Alin, îmi pare bine. Și mie. Demi? Da. M-am născut de Sfânt Dumitru, de-aia e un nume așa mai... A, da? Da. Ok. N-am vrut să-și bată joc de mine să spună Demetria. Cu ce te ocupi? Deocamdată cu nimic, doar ce mi-am dat demisia ca la un fel de call center, dar era pe... Eu trebuia să sun clienți, am avut foarte multe joburi, dar eu sunt concentrată pe actorie și încerc să mă pregătesc pentru un ATC la Deci toamnă. te duci tu la un ATC, nu? Da. Ok. Cariera mea este actoria. Alin, e un red flag dacă partenera ta nu are job? Poate să fie, pentru că eu sunt provider, dar în același timp vreau să văd că și persoana de lângă mine muncește pentru ceva, adică contează foarte mult Real. să nu se aducă un ban în casă, ci Să vezi ceva. să vezi ceva, da, adică nu să-mi stai, Da. știi? Adică, na. True. Eu lucrez de la 15 ani, am avut multe pauze, dar am lucrat aproape în fiecare an de la 15 ani, deci... Important este să te duci pe ce-ți dorești, să Încerc, sperăm da. că ajungi. Să trecem la cartonașe. Demi, trage un cartonaș pentru Alin. Întrebarea este, ești heterosexual? Obvious, Ok. De ce obvious? I like common. Și de ce e obvious chestia asta? După cum te îmbraci sau cum te comporți? Nu, ce crezi că e obvious? atracția mea asupra femeilor. Ok. Și crezi că se vede la Da. tine? Ok. Eu zic că se vede. Demi, crezi că Alin are un flair de masculinitate toxică? Un pic așa. De ce? Pare că ești foarte confident. E o parte bună chestia asta, dar poate să fie puțin și toxic la un moment dat, numai că prin prima impresie nu prea pot să-mi fac o impresie așa. Mai bine decât arogant. Da. Da. Îmi place confidențul, dar câteodată pot să-mi dau seama dacă sunt aere, dacă e ceva fake, dacă încerci să faci ceva mai mult ca să nu se vadă o altă chestie care nu-ți place. Da. Dar încă analizezi, e ok. Înțeleg, e ok, da. Eu simt cool până acum.
Hai să facem o provocare finală care va decide destinul vostru în cadrul acestui show. Să ne ținem de mâini timp de 1 minut. Puteți duce dialogul pe ce temă vreți voi. Poate pe tema foștilor. Sau nu? Să începem! Zi de fosta ta relație. A fost destul de lungă, a fost în pandemie și nu prea a fost ok. Iar după asta am avut o relație cu o fată și din nou și acolo a fost... Mai bine și știi de ce? Am fost cu cineva de la actorie și nu mai doresc. Îmi pare rău, okay. Dar nu-mi place meseria și nu-mi plac persoanele din actorie. Deci... Fair enough. Wow! Mi-a plăcut bine. Și mie. Așa, doar între noi două, ca între fetițe. Crezi că era homofob? Cred că da. Având în vedere că a spus din start, obviously, femeie, adică ca și cum nici măcar nu era posibilitatea, că cum să-ți placă ție de informație, a fost puțin ciudat. Da, who knows? We'll never find out. Vlad. Demi, încântată. Încântat. Îmi place tricou. Îți place tricoul meu? Mulțumesc frumos. Și eyeliner-ul. Și eyelinerul. Fa, ce noroc am pe mine că ultima experiență aici în fața butonului a fost catastrofală. Tu stai pe TikTok? Da. Și care-i algoritmul tău? Ce-ți dă For You page-ul? Toxic, depresive și chestii tot așa, cu stau într-un loc în care nu vreau să mai stau și chestii, exact ce mi se întâmplă mie, asta mi-apare. E confortabil? Nu. Încerc să tone it down, să nu mai uit, dar... Altă întrebare. Ce se întâmplă în cazul în care eu ies cu tovarăși în club sau la un party și e o seară de băieți și tu... Doar de băieți? Doar de băieți. Nu s-a întâmplat, doar că aș vrea să știu cu ce fel de persoană sunt împreună, genul de persoană în care, mai dăm mesaje, check-in, uite, noi mergem acum sunt ok, mergem acolo, facem chestia asta. E una, dar una să stop, offline, să nu mai au nimic de tine până te întorci, e weird. Adică mă ia panica puțin și plus de chestia asta nu e vorba de gelozie, e mai mult vorba de faptul că sunt și eu protectivă și eu mă gândesc, mamă, ce face, oare e ok, oare nu știu ce, adică... Și dacă mă aflu într-o cameră cu nu știu, nu prietene de ale tale, dar cu niște tipe la care le place de mine. Cum te simți? Mă complimentează sau... E aiurea. E aiurea, nu? Este aiurea, da. Nu prea mi-ar conveni chestia asta. Vlad, te complimentează des fetele? Natura meseriei pe care o fac sau ce fac eu, cumva e asta. Ce faci tu? Eu sunt artist muzical și actor. Da? Da. Wow, se vede puțin, dar am zis că până nu zici tu, nu asum. Da, am înțeles, da. Și atunci... faci muzică, cânti la voce, da, la instrument? am un proiect muzical care se numește cum mă cheamă și pe mine, Vlad Corb și practic, știi, după concert, Fangirls. da, care, știi, Logic. asta e... Bine, dar acolo e altceva, pentru că sunt în domeniul ăsta, eu știu că o să mă aștept și la chestii de astea dacă ajung la o scală mai mare, dar it's not the same thing decât dacă le cunoști. Dacă le cunoști și atunci se dau la tine și tu accepti chestia aia, atunci e o problemă. Ce se întâmplă dacă tu înșeli? Ce-ai face? Să zicem că s-a întâmplat. Crezi că s-ar putea, în primul rând, că s-ar putea întâmpla și dacă s-a întâmplat, ce... Mi s-a întâmplat, am făcut-o și Wow. m-am simțit absolut oribil, mai ales că a fost o persoană pe care chiar o iubeam și chiar simțeam ceva și a fost pentru că era lipsă de mai multe chestii în relația aia. I'm sorry. E ok. Mi-a părut bine. Și mie. So, once a cheater, always a cheater. Asta cred. Bună! Hello! Daria, încântată. Vlad, încântat. Daria ai zis, nu? Da, Da. Tu mai știi cum mă cheamă? Vlad, Vezi, e o chestie, că toată lumea uită. serios. Da, tu nu uiți niciodată? Ești atât de concentrat să-ți pui numele? Uit, dar nu uit atât de repede. Care a fost cea mai lungă perioadă care ai stat cu cineva fără să știi numele? Story, rapid, că poate asta... Deci, mă duceam la niște repetiții și o doamnă mă oprește pe stradă și îmi spune: hei, ce faci, Vlad, ești bine, cum mai ești?
Și eu am început să intru în conversații cu ea. Habar nu aveam cine era. Și el zice, te duci la teatru? Las că te duc eu la repetiții, nicio problemă. Ce am făcut eu? M-am dus cu ea, m-am urcat în mașină. Habar nu aveam cine este această femeie. Habar nu aveam. Cred că 2 săptămâni mai târziu am aflat cum o cheamă, că era una dintre angajate la teatru, dar până atunci... Dar ai ajuns la teatru? Da, thank God, da. Ok, bro, putea să te răpească. Da, tu ai face așa ceva? Adică side quest-uri din astea nebune. Cred. Vreau să-ți povestesc un fun fact despre Vlad. El este interpret. Ție îți place muzica, Daria? Muzica cred că e cea mai mare pasiunea mea. Ce asculți de obicei? Rock, mostly. Dar, nu știu, mă duc și pe indie, alternativ. Interesant. Oare ați putea cânta ceva împreună pentru spectatorii noștri? Ia, hai să cântăm ceva. Mi-e rușine cu vocea, sunt mai bună pe instrumente. The world was on fire and no one could save me but you. Hai că dă bine. Okay. It's strange what desire will make foolish people do. But I never dreamed that I'd meet somebody like you. But I never dreamed that I'd lose somebody like you. Și acum te duci sus, Noah, și mă duc jos. Okay. No, I don't wanna fall in love with you. No, I don't wanna fall in love with you. Nice. Mi-a plăcut. Da? Da. Care e înjurătura ta favorită? Înjurătura mea favorită. Proastă pula a fost la curul măta când te-a fătat. Asta e pentru mine. Ok, îmi place. Da? Îmi place. Poate trebuie să-mi zici tu una, te rog. Ia mai du-te în pista mătii cu pădurea ta cu tot. Cu asta am crescut, o zicea tata e foarte mult. Ia uite în pista mătii cu pădurea ta. Îmi place foarte mult interacțiunea dintre voi. Voi aprinde butonul pentru 5 secunde, iar dacă nimeni nu va apăsa butonul roșu, veți forma un match. Să începem. 5, 4, 3, 2... Ok. Da, mi-a părut bine. Și mie. Și poate ne vedem la un concert la un Sure, ar fi nice. Scuze, Vlad, dar astea au fost toate fetele din seara asta pentru tine. Bună, Daria, încântată. De ce ați râs când v-ați văzut unul pe altul? Pentru că ne cunoaștem deja. Da, De unde vă cunoașteți? De la... într-un bar. Eu eram cu un prieten care avea dreaduri și au început să vorbească despre dreaduri și și-au dat seama că au prieteni în comun și da. Dacă vrei să mă cunoști mai bine acum. I mean, sure. Daria, te consideră o persoană romantică? Care a fost cel mai romantic lucru pe care l-ai făcut? Aș zice că da. Am scris o melodie despre fostul meu, dar nu știe. Nu i-am arătat-o niciodată. Și eu fac muzică de mult timp și mi-a fost frică cu ceea ce fac. Ce muzică faci chiar? Aproape orice, rap, trap, rock. Oare faci și freestyle? Da, fac și freestyle. Fă freestyle. Acum. Poți să faci un freestyle despre Daria și despre show-ul nostru? Un freestyle despre Daria și despre show-ul vostru, cu sau fără beat. Îți bate beat-ul în masă. Nu merge, nu merge. Cum a zis și Bahoi, stau acum la masă, îmi vine să fumez o țigară pe terasă, văd butonul roșu, să știi că nu o să-l apăs, mă simt atât de bine cu fata din fața mea care poate are părul roz. Stai așa, nu e roz, este roșcat, o dau atât de bine, vere, chiar dacă nu sunt drogat, îmi place să o fac exact cum vreau, mă simt bine la show-ul ăsta, vere, pentru că sunt elevat, calculat, poate un pic parfumat și mă simt atât de bine, știi că Cali este talentat. Wow. Era mai bine cu un beat. A fost foarte bun! Wow! Daria, ce notă ei pune? Aș zice pun 6 din 10. Eu scriu versuri de 10 din 10. Ai putea să faci un freestyle acum? Sunt aici cu... nu merge. Nu merge. Pare rău. Hai, fără frică. N-am inspirație în acest moment. Acum. Voi aprinde butonul roșu pentru 5 secunde. Dacă nimeni dintre voi nu-l va apăsa, vom forma un match. 5, 4, 3...
Sorry. Nicio problemă. Pa, Cali! Gata, o ridic. Dar mi-a făcut mare plăcere Și mie la fel. și aș vrea să ieșim. Total de acord. Daria, de ce ai apăsat butonul roșu? Păi, nu simt o conexiune romantică față de Andreas. Simt că am putea să fim prieteni, dar nu mai mult. Înțeleg. Din păcate, ăștia au fost toți băieții pentru seara asta și vom termina episodul din seara asta cu tine. Îți mulțumim! Ok, mulțumesc și eu. Vrei să adaugi ceva la final? Mi s-a părut foarte fun, a fost o experiență interesantă, mi-a plăcut să particip și fetele au fost foarte de treabă. Nu, cum zicea Andreas, că e Mădălina rea. Ok, bine. Îți mulțumim! Pa, pa! Pa, pa! Salut! Eu sunt Daniel și ea este colega mea Sabina. Împreună suntem producătorii show-ului Hit or Quit din proiectul Grom. Grom este o multiplatformă de show-uri, iar Hit or Quit este primul show de speed dating, după cum cunoașteți deja. Sabina, ce zici? Dacă vrei să fii sponsorul nostru sau pur și simplu vrei să ne susții, vrem să-ți menționăm că avem un cont de Patreon. Este în linkul nostru din descriere. La fel, fiecare comentariu, fiecare like, fiecare share ne susține să creștem mai departe și să creștem familia și patrimoniul nostru de show-uri pe online. De asta, fiți-ne alături, susțineți-ne și let's grow together! Îți spun un secret. Peste o lună vom lansa următorul show și nu va fi Hit or Quit, va fi ceva și mai interesant. Te-a spus, Daniel? Bine, pa!